trupei sunt aici alături de mine, da? Vreau să o invit pe Nicoleta la tobe! Vreau să mai invit, că sunt o grămadă de fete în această trupă, pe Cristiana la clape! Ea este! Haideți să invit și un băiat, că oricum băieții sunt în minoritate, chiar dacă sunt mai mulți, tot în minoritate este o persoană fizică care este. Să-l invităm pe basistul și vocalistul Matei! Da, sigur că imediat. Să-l invităm și pe Zanfir la gitară! Și frontmana grupului Irina la voce! Zanfir!